După aproape 7 luni, premierul Mihai Tudose își dă demisia, liderul PSD Buzău Marcel Ciolacu se întoarce în Parlament, iar președintele Klaus Iohannis îl desemnează pe Mihai Fifor, ministrul apărării, ca premier interimar. Acesta este rezultatul a 5 ore de ședință a Comitetului Executiv Național a PSD, ce s-a desfășurat luni după amiază. Premierul Mihai Tudose și-a înaintat luni seară demisia din funcție, urmând ca, după cum prevăd procedurile în această situație, președintele Klaus Iohannis să emită decretul de vacantare a postului, precum și decretul de numire a unui alt membru al guvernului ca prim-ministru interimar, pentru a îndeplini atribuțiile prim-ministrului până la formarea noului guvern. Președintele României a acceptat marți demisia premierului Mihai Tudose. Ședința Comitetului Executiv Național a PSD de luni seară a supus la vot retragerea sprijinului politic pentru Mihai Tudose. După mai multe ore de discuții tensionate, șeful PSD, Liviu Dragnea, în cadrul unei conferințe de presă, a declarat că în cadrul Comitetului Executiv, la momentul votului, Mihai Tudose s-a abținut. A fost o discuție lungă, serioasă, cu foarte multe lucruri spuse, profunde chiar, în care s-a discutat foarte deschis. Nu contondent, dar deschis. În final s-a supus la vot retragerea sprijinului politic pentru Mihai Tudose. Au fost 60 de voturi pentru, 4 împotrivă și 4 abțineri, iar Mihai Tudose nu a votat. Liderul PSD a lăsat să se înțeleagă că ultimele acțiuni ale lui Mihai Tudose au fost ordonate de un personaj veninos. În același context, Dragnea a anunțat că următorul premier al PSD nu va mai putea fi atins de personajul dintr-o instituție a statului care a făcut și face foarte mult rău. Sunt convins că o să am o relație cu Mihai Tudose exact cum am avut înainte de a fi premier. E un personaj veninos dintr-o instituție a statului care a făcut și face foarte mult rău. Nu o să mai aibă cum să facă cu următorul premier. Asta e una dintre minciunile unor miniștri, care dublă comandă. Nu o să-i mai vedeți în guvern. Nu vreau să spun acum despre ce persoană e vorba. O să vă spun mai târziu, că nu plec din țară. Îmi e teamă că nu mă mai căutați și eu vreau să mai apar la televizor. Că nu a mai fost în ultimele săptămâni. Odată cu Mihai Tudose și-a dat demisia și Marcel Ciolacu din funcția de vicepremier. Demnitarul buzoian a anunțat apoi într-o postare pe pagina sa de pe o rețea de socializare că se va întoarce în Parlament, unde se va implica în mod special pentru dezvoltarea județului Buzău. Mulțumesc premierului Mihai Tudose, întregii echipe guvernamentale și tuturor colegilor mei pentru modul exemplar în care am colaborat în această perioadă. A fost un efort extraordinar pentru a duce la îndeplinire angajamentele din programul de guvernare cu care am câștigat alegerile. Avem o creștere economică record, am crescut salarii și pensii, avem cea mai mică rată a șomajului și am demarat investiții majore în infrastructură. Sunt rezultate bune care oferă viitorului guvern o bază solidă pe care să construiască în continuare astfel încât să aducă prosperitate românilor. Mă voi întoarce cu fruntea sus în Parlament, unde voi continua să mă dedic serviciului public în beneficiul României. Și în mod special voi continua să mă lupt pentru toate proiectele care vizează dezvoltarea județului Buzău. În cadrul ședinței Comitetului Executiv Național a Partidului Social Democrat de luni seară, conform presei centrale, printre buzoienii care au votat împotriva demisiei lui Mihai Tudose au fost Marcel Ciolacu și ministrul transporturilor Felix Stroie. Președintele României, Klaus Iohannis, a declarat marți în cadrul unei conferințe de presă că este îngrijorat de situația creată în urma acestei dispute din PSD, ce a dus la demiterea propriului premier. Această situație în care s-a ajuns mă nemulțumește profund și este o situație care mă îngrijorează. Iată că, la un an de alegeri, în primul an de după alegeri, avem deja 2 guverne PSD eșuate. Acum, evident că este nevoie de un guvern pentru a scurta cât se poate de mult situația de incertitudine. După demisia premierului Tudose, l-am desemnat pe ministrul Fifor ca interimar la conducerea guvernului, iar pentru a avea o procedură cât se poate de rapidă și cât ține de mine, am decis să convoc consultări cu partidele parlamentare pentru mâine. În cursul zilei de marți a avut loc o altă ședință a Comitetului Executiv Național a PSD, în urma căreia urma să se voteze cine va fi noul premier. La finalul întrunirii, Liviu Dragnea a anunțat că europarlamentarul Viorica Dăncilă este propunerea PSD pentru premier. Potrivit presei centrale, cel care a propus-o pe Viorica Dăncilă a fost Niculae Bădălău.